părinte Mihai, dragi icoveni și oaspeți, dacă sunt. Am venit astăzi în fața dumneavoastră cu acești tineri, bineînțeles cu binecuvântarea părinților de aici. Nu întâmplător, în ziua de 27 decembrie, ziua Sfântului Arhidiacon Ștefan, întâiul mucenic al Ortodoxiei. Însuși, voievodul și Sfântul Ștefan cel Mare, așa cum îmi place mie să-i spun, a fost și el un adevărat mucenic, care timp de 47 de ani de domnie și-a sacrificat viața pentru ca urmașii urmașilor, adică noi, să dăinuim astăzi, lăsându-ne în urmă atâtea biserici și mănăstiri, adevărate capodopere ale Ortodoxiei și nu numai. Strada Calea Cernăuți, care duce spre Cernăuți, poate cândva, acum mai bine de 500 și ceva de ani, voivodul și sfântul trecea călare pe drumul acesta. Aici nu era lăcar sfânt. Astăzi este. Și ne-a dat poruncă ca un promotor cu slova unde este popor și nu este biserică, zidiți una. Am îndrăznit să venim în fața dumneavoastră cu acest teatru popular numit Ștefan cel Mare, văzut prin ochii noștri ai oamenilor de rând. Așa știm noi să aducem onoare și respect strămoșilor noștri, implicit Sfântului Voievod Ștefan cel Mare, care și are locul de veci la Putna, la Ierusalimul românesc, așa cum numea marele poet al românilor Mihai Eminescu mănăstirea voievodală Putna. Fiindcă suntem în preajma anului nou, în text avem dialoguri cu personaje ca anul vechi, anul nou, baba, moșneagul și mai avem personaje ca haiducii, care nu sunt alții decât răzeșii lui Ștefan cel Mare, fata, sultanul cu suita lui turcească și nu în ultimul rând, măria sa. Cuvintele ne sunt de prisos. Mai bine am lăsat slova să curgă. Bună ziua, ziua mari, la boieri și la cuconii. Bună ziua pentru toți, alu Traian strania put. Noi vestim pe orșășinii despre anul care vine. Anul nou îmbelșugat pentru greu și samana. Când pomii vor înflori și viile vor rodi și toamna va și bogată cu ditătii îmbelșugat. Tu, anul băiat cu minte, ce ți lauzi înainte? De-al tău har împăratez pe care eu nu-l prezarez. Eu am dat belșug și ploi și la câmp roade de soi. Tătă lumea au văzut minunile și le-am făcut, minunile și alii bunii și spișile și alii plini. Tu, an veci, laudarus, n-ai adus niciun folos, gârbovit ghioi ce ești, numai tinerii iubești. Și-ai împărățit pământul, dar la mândrii tot pot gândă. Ce te lauzi, anul nou, cât te vezi mai tinerel și mai frumos decât el, decât tânăr gârbojit, mai bine bătrân cinstit, decât tânăr frumușăr, mai bun țanțor bătrânel. Auleu, lume și lume, minacalți și n-am cum spune. Ca anul vechi o trecut, dar e rău monac ajut. Mi-a luat fate frumoase, m-a lăsat singur în casă. Dar azi m-ai chemat din lume un haiduc să mă răzbuni, bu! Doamne, doamne, ce belea s-a culcat în barba mea, albă cenușie, roșie stacojie, care când s-o descâlci, nimeni nu mai poate ști. Cum să-i zică la moșneac, care la minte beteac, că fata l-a lăsat cuc și s-a dus de pe un haiduc. Ia te uitam în lume, că m-a dus haiduc cu mine, care cu pușca sa pe mine m-a răzbunat. Stau pe loc și mă gândesc, încotro să mai pornesc, pe răzești să-i găsesc. Îi caut de două luni prin tufanii de aluni, îi caut de astă vară prin pădurea deasă rare, prin codrii de faci și tei și nu dau deloc de ei. Să vă duc și să învățat pe la șleaguri în armat. Dacă nu-ți vine să crezi, ai în codru și ai să vezi. Unii stufile mai mari țacă în sânge, bogatani. Unii stufile mai mici stau la pânda ai mei, voiniși. Ce atâta vă certați, mai bine mâna să dați.
Voi aici când ați intrat, nu cumva s-a strecurat? Vreun haiduc, frate de-al meu, care a îndurat mult greu, că de când nu l-am văzut, multă vreme a trecut. Ai noroc, măi frățioare! Am trecut printre pistoale, am trecut prin miezul verii și am ucis mai toți boierii. Și-a rămas cei slabi plângând și haiducii vin cântând. Pistoalici, frumos de haiduci, mai mare. Voinici, v-am prins din aici și acum stați, nu vă mișcați, că sunteți înconjurați, fiindcă voi, haiducilor, mângâierea codrilor, multe băgății mi-ați luat și tare m-ați mâniat. Băi, haiduc, fireisteață, ești din band un pas în față, să te văd îngenunchiat, că de nu mori înjunghiat. După chip, după făptură, se cunoaște care fură, e niger să vă mișcați și pe haiduc să-l luați. Ca să las la haiduci drum, eu un lanț am să mă pun, sunt haiduc și am prădat, pe săraci am ajutat. Săraci cei cu nevoi, pe care ați asuprit voi, turșilor, paganilor, și dat pradă câinilor. Și în terniță de-oi sta, acolo m-ar fereca, la mândruța de-aș putea, să ajung, i-a spune așa. Vino, dragă, dintre munți, câte cu Dumnezeu n-a spus, că-ți în lanțul greu legat, de dușmanii conjurați și de-o fi să mor mândruțul cu un codru să mă las ca să pot simți mirosul trecuților din braț. Când vara de vântul printre copaci eu voi fi mândruțul cu gândul la cei săraci care rău l-am făcut eu, am iubit poporul meu, am pus soare să răsară și să scap de viața mare. Am ajuns în șiu leagat, iar dușor împărat. N-am nici bani, n-am nici pistoare, numai cu mâinile goare și cu lanțul pe picioare. Măi, Ionuțe, nu gândi, la tine noi veni. Mult vrem a te ajuta, dar nu am nici o para. Moldovenii s-l-a cosit, fetele s-l-a polojit. Iar despre țaran sarmanii, eu lua păgânii banii. Mă voi duși la păduri, la putna, la manastiri. Iar sub brază și-i trasniți, banii noștri agonisiți. Uite jur pe viața mea, din lanțul te voi scapa. Iar dacă sultan ar vrea, eu gândesc să-l rog șava. Să cânt un cântic, drag mii, despre scumpa haidușii. Păi, Thank you.
carnea să vă dau la câini. Eu nu mă veți asulta, pe tot voi spânzura. Trebuie vă spun holterilor mângâierea codrilor. Nu vă e fric de rușine, de sultan și nu de mine. Turcilor, hamzenilor și rațfrate corgilor, vă dau armele și banii și sâmbria pitățanii. Vă mai dau și o pugă mare de rubini sclipitori. Pionuți să-mi scăpați, din lanțuri să-l dezleagați. Opriți-vă, nu vă iertați și de mine ascultați. Sau de acum venind șeful răzeșilor cântând. În patrui la putană, pura cruțe pe cramă. În patrui la putană, pura cruțe pe cramă. Și hoții mi-au furat-o, păi de ce mi-au luat-o. Și hoții mi-au furat-o, păi de ce mi-au luat-o. Cel frumos mai cânti când sunt fagi înfrunziți, pentru cântecul cântat tu vei fi și dezlegat. Iar acum, capitane, dezleagă-l pe partizan și dă-i drumul să trăiască prin codrii să haiducească. De la Nistru până la Tisa, tot românul plânsul misa, că nu mai poate străbate de atâta străinătate. Din Hotin și până la mare vin muscalii de-a călare. De la mare la Hotin, mereu calea ne-o țin. Din Boian la Varna Dorni, au mucut 1000 de acorni și străinul te tot paște, de nu te mai poți cunoaște. Sus la munte, jos în vale, și-au făcut dușmanii cale. Din sat mar până în săcele, numai vaduri ca acele. Vai de vetru cu săracul, îndărădă tot caracul, nici merge, nici se îndeamnă, nici iese toamna, toamnă, nici e vara, vara lui, și-i străin în țara lui. De la turnul în Dorohoiu, curc dușmanii în Puhoiu, și s-așează pe la noi, și când vin cu drum de fier, toate cântecele pierd. Zboare păsările toate, de neagra străinătate, numai umbra spinului, la ușa creștinului. Își dezbracă țara sânul, cordul frate cu românul, de secure se tot pleacă și izvoarele îi seacă, sărac în țara săracă. Cine-au îndrăgit străinii, mânca iar inima câinii, mânca iar casa pustia și neamul de mernicia. Ștefane, măria ta, tu la puta nu mai sta. Lasă agima tricului, toată grija schitului, lasă grija sfinților în seama părinților. Clopotele să le tragă ziua întreagă, noaptea întreagă, doar s-o îndura Dumnezeu ca să-ți mântui neamul tău. Tu te înalță din mormânt, să te aud din corni sunând și Moldova adunând. Te-ai sunat din corni odată, ai să adun Moldova toată. Ia mai stat puțin flacăi, că s-aude de prin băi, glas de tulnic de plăiești, dar nu-i glas de oameni răi, ci un glas ni de știri, să ne înscriem la oștirii. Sună în deal,
Și sună în valii. Ori nu-i Ștefan cel Mare? Ele, frățioare, bine de la vânătoare. Să-l primim cum se cuvine, că-și cu noi s-a purtat bine. Dar n-ați fac ca un părinte, pentru asta-l ține minte. Bun sosit, răzășii mei, azi nevoie am de lei, din Suceava vin călare, că s-o ție o veste mare, cum că turcii s-au vaslui prin Valea Siretului. Nu vreți să mă ajutați și noastrem să luptați? Din câte războaie avute, două le-am avut pierdute. Și am luptat la nemurire cu țăranii de la Plug, pentru ca Moldova să fie dejugată de lei juc. Ce vorbești, vechiaure, îmbrăcat în piei de oaie? Și tu, cum de-ai îndrăznit, turcii mei de-ai gonit? Nu ți-e frică de oștire, turcii mei sunt toți cu mine. Buzduganul lui Ciudin bate-n poartă la Hodin, Paloșul lui Isaia bate-n poartă la Chilia. Nu mi-e frică de pagin, nici de sultanul Hapsin. Suntem în țara mamă, Ștefan nu vă bagă în seamă. El ne ajută la strâmbare, oastea noastră este mare. Voi lupta cu ei mei voinici, că suntem stăpânii. Băi, Vlad, căi de bună seamă, domnul Ștefan, azi va ceamă. În oștire să intrați și Moldova să aparați. Când nu-ți luptați și voi, vom pieri atunci și noi. Dar de sfii victorioși, veți hara ca-n moși stramoși. Măi, voinice, cred că e bine să-ți iei răzei și cu tine, fiindcă voi veți fi iertați dacă țara m-a ajutat. De câte războaie avute, două le-am avut pierdute. Și am luptat la nemurire cu țăranii de la Plug, pentru ca Moldova să fie dejugată de lei juc. Părinte domn Ștefane, noi venim din Codru Mare, de acea drum, de acea cărare, se zărește pară mare. Vin turșii de prăpădesc, pământul moldovnesc. Voinicilor, stați pe pace, că Ștefan știe ce face. El se luptă, vitejește și nimic nu păgubește. N-are frică nici de fiare, nici de cer, nici de pământ, mai de Dumnezeu cel Sfânt. Dacă dușmanul vostru va cere legăminte rușinoase de la voi, atunci mai bine muriți prin sabia lui, decât să fiți privitori în pilării sticăloșie țării voastre. Nu suntem datori nimănui și n-am prigonit niciodată pe nimeni. Iar de va fi nevoie, vom ști să ne și apărăm. Să nu crezi că vei scăpa, să facem în voia ta. Nu vreau viața ta, Ștefane, și arenda pe tățali. Că de nu, vei fi legat și în temniță băgat. Chiar de ești în țara ta, Moldova, ce vom lua. S-ar Ștefane la hotare, soare-n grapa cea mai mare. Pe turci au năvălit și satele au purjolit. Toți răzeșii s-au sculat și în luptă te-au răjutat. Ai fost tată pentru noi, n-a fost români și goi. Dacă întorci privirea roate, hai să vezi Moldova toate, ce florește an de an în lumina lui Ștefan. Mă pasă greu povara grijilor. Crezi oare că cei mulți cunosc acest adevăr? Vor fi gata să-și dea viața pentru neatârnarea țării? Vor înțelege oare toți că trebuie să moară pentru ca urmașilor să fie stăpâni acestui pământ, să poată vorbi aceeași limbă, să aibă aceeași datin ca moșii și strămoșii lor? Doamne, numai Tu singur știi ce a fost în inima mea. Nici resturile cele înșelătoare, nici focul vârstei tinerești n-au putut-o sminti, ci am întărit-o pe piatra care este însuși Hristos, pe care-i cruce de-a pururi îmbrățișată la piept ținând. Viața mea am închinat-o, având nădejde nesmintită prin trânsa la Părintele Veacurilor, prin care toți vrăjmașii am gonit, am înfrânt, am surpat. Țineți minte vorbele lui Ștefan, care v-a fost baci până la dânci bătrânețe, că Moldova n-a fost a strămoșilor mei, n-a fost a mea și nu a voastră, ci a urmașilor voștri. Și a urmașilor voștri, în veacul veacurilor. Yeah.
și de mine și mă prind de așa rușine și un moșneac de opt ca mine care n-o judecat prea bine. Că nu vezi o trecut fără drept la măcarit. Dar acum hai cu te-ți bănici că ne-am adunat aici să-l cinstim cum se cuvine pentru anul care vine. Și-am să zic și îndrăznesc la tot neamul românesc, la mulți ani, cu bucurie, viața încânte și va fie, măi! Mulțumim că s-a avut răbdarea și voința să ne ascultați și priviți. Poate vă întrebați de ce l-am chemat și părintele Mihai și părintele Ilie lângă mine. Părintele Mihai, el însuși a fost călare la această piesă frumoasă, când era mai tare, așa. Vă dorim... Da, părintele Ilie a refuzat. Da, vă dorim multă sănătate. Tot ce vă doriți să fim... Să ne vedem și la anul și la mai mulți ani. Mulți ani să vă mai spun ceva, fiindcă au fost vremurile care au fost anul trecut, n-am organizat. Anul ăsta, în 4 zile, am pus pe picioare piesa, măcar că aveam 6 oameni noi. Au avut ambiție și ați văzut că s-au descurcat, cred eu. Mulțumim! Dorință de a avea sărbători. Da, vă mulțumim și noi. A fost o surpriză, într-adevăr, pentru noi și cred că și pentru dumneavoastră. Le mulțumim și vă mulțumim din suflet și vă mulțumim că ați avut răbdare și ați ascultat această piesă frumoasă. Dacă am fost atenți, am văzut că s-a împletit aici și credința și dragostea de țară și dragostea de popor și dragostea dintre oameni. Așa trebuie să fim și noi, să fim următori ai cuvântului Domnului Hristos. Să ne iubim credința, să ne iubim biserica, să ne iubim unii cu alții în iubire frățească și duhovnicească. Ultimele versuri sau ultimele strofe, să stăm strajă la hotară și ne vom vedea că vine vreun dușman nesăbuit, știm la cine trebuie să strigăm, la Dumnezeu, la Maica Domnului și la Sfinți și îndeosebi la Sfântul Ștefan care este atât de aproape de noi. Și a amintit Domnul Petre aici pe calea Cernăuți care duce încolo spre graniță. Cu siguranță că și pe aici a pășit, cred, și oștenii lui Ștefan cel Mare și cred că și el. Să fim următori demni și să fim și noi bucuroși că avem ocrotitori astfel de sfinți în țara noastră. Să ne ajute Dumnezeu cu sănătate și bucurie. Mulțumim încă o dată Domnului Petrea.